Cuvântul ebraic ivri este înrudit cu verbul a trece și are o conotație generală în sensul că evreii au trecut dincolo. Asta nu doar în plan geografic, ci în plan spiritual, ceea ce țintește până la identitatea noastră creștină, prin faptul că am ieșit din lume. Suntem ai Domnului, suntem de partea Lui. Domnul să ne ajute așa să fim, așa să fie. Evreii au beneficiat de harul de a fi poporul lui Dumnezeu, ceea ce înseamnă că au avut parte de revelație. Dumnezeu li s-a descoperit, cum știți, prin patriarhii din Genesa, apoi prin revelația de pe Sinai. Ei au avut parte de cunoașterea lui Dumnezeu și, ce este foarte important, lor li s-au dat făgăduințele. E drept că în Hristos, dar Hristosul se trage dintre ei și dreptul la mântuire l-au mai întâi evreii și apoi noi ceilalți. Citim din Romani, capitolul 9, pentru a vedea ce poziție de favoare au avut evreii. Ne referim în prim plan la perioada Vechiului Testament. Romani, capitolul 9, versetul 4 și 5. Ei sunt israeliți, au înfierea. Știți că Israel a fost adoptat de Dumnezeu, spune Scriptura Nesot 4, ca întâiul născut al lui Dumnezeu. Slava, legămintele, darea legii, slujba dumnezeiască, făgăduințele, patriarhii, și din ei a ieșit după trup Hristosul, care este mai presus de toate lucrurile, Dumnezeu binecuvântat în veci. Amin. Spre deosebire de ei, putem citi din Efeseni capitolul 2 ceilalți, între care și noi, prin originea noastră, nu au avut parte de aceste favoruri. Efeseni 2, citim versetele 11 și 12. De aceea voi, care altădată erați neamuri din naștere, numiți netăiați împrejur de către aceia care se cheamă tăiați împrejur și care sunt tăiați împrejur în trup de mâna omului, aduceți-vă aminte că în vremea aceea erați fără Hristos, fără drept de cetățenie în Israel, străind de legămintele făgăduinței, fără nădejde și fără Dumnezeu în lume. Deci, în mod deosebit, în vremea aceea, a fi evreu însemna mult, foarte mult. Dar a rămâne evreu însemna totul. Cei doi evrei, în prim plan, din cartea Estera, Mardoheu și Estera, au fost cu adevărat și au rămas evrei, beneficiind de toate cele ce le-am menționat. Privind la noi, prin Domnul Hristos, avem toate aceste drepturi. Pentru că, spune Scriptura, rămân pe aceeași pagină, Efeseni, capitolul 3, versetul 6, că adică neamurile sunt împreună moștenitoare cu noi, alcătuiesc un singur trup cu noi și iau parte cu noi la aceeași făgăduință în Hristos Iisus, prin Evanghelia aceea cărui slujitor am fost făcut eu, spunea Pavel, după darul harului Dumnezeu dat mie prin lucrarea puterii Lui. De aceea, și pentru noi este foarte important dacă suntem cu adevărat în Hristos și dacă vom rămâne în El. În mod deosebit, întâi epistola lui Ioan accentuează valoarea de a rămâne în Hristos, să nu fim depărtați de El, să rămânem în ceea ce am auzit, cum de altfel menționează și alte referințe ale Scripturii. Haideți să ne cercetăm în această seară dacă suntem cu adevărat în Hristos. Este chiar un cuvânt expres în această privință. Dacă suntem în credință, 2 Corinteni 13 cu 5, și dacă am rămas, cum spunea în 1 Corinteni 15, pentru că altfel n-are nicio valoare. Oricât ar fi avut cineva, dacă nu mai are, la ce folosește? Se pierde neprihănirea și toate celelalte valori. Să privim mai întâi la Mardoheu și poate bărbații vor fi aici mai atenți, în sensul că ne privește direct, dar avem și exemplu feminin al Esterei, prin care și dumneavoastră, surorilor, vă puteți
echivala starea spirituală. A fi și a rămâne evreu sau a fi și a rămâne în Hristos. În cartea Estera, capitolul 2, citim despre Mardoheu, că era un evreu din tribul lui Beniamin, deportat, așa cum scrie aici de la versetul 5. În capitala Susa era un iudeu numit Mardoheu, fiul lui Iair, fiul lui Shimei, fiul lui Chis, bărbat din Beniamin, care fusese luat din Ierusalim printre robii strămutați împreună cu Econia, împăratul lui Iuda, din Nebucadnețar, împăratul Babilonului, la începutul secolului 6 înaintea erei noastre. A rămas în robie și după expirarea pedepsei de 70 de ani, nu știm exact din ce motive. Pentru că dacă vă reamintiți, când am datat evenimentele din cartea Estera, ele s-au petrecut în jurul anului 480, deci cam la 100 de ani după ce părinții lui au fost strămutați din Țara Sfântă. Iată că acești bărbați enumerați au păstrat credința, au transmis-o din tată în fiu și Mardoheu încă rămânsese evreu. El respecta cerințele legii în diaspora și s-a luptat pentru păstrarea caracterului sacru al poporului lui Dumnezeu. Asta rezultă foarte clar că felul în care a fost învățat de părinții săi s-a luptat să transmită și el, să învețe la rândul lui. Nu este scris despre copii, dacă a fost sau nu căsătorit, dar și-a jucat rolul de părinte în raport cu Estera, pentru că scrie aici în versetul 7, el creștea pe Hadasa, adică Estera. Și în capitolul 10, citim, Estera nu și-a făcut cunoscut nici, versetul 10, scuzați, 2 cu 10. Estera nu și-a făcut cunoscut nici poporul, nici nașterea, căci Mardoheu o oprise să vorbească despre aceste lucruri. El a ținut la valoarea de evreu, dar din motive care s-au dovedit a fi bine stabilite, nu a lăsat-o să-și divulge identitatea. Și scrie în versetul 11, referitor la felul în care a crescut pe Estera, în a rămânea și ea evreică. În fiecare zi Mardoheu se ducea și venea înaintea curții casei femeilor ca să afle cum îi merge Esterei și ce se face cu ea. Iar în versetul 20 scrie că Estera urma poruncile lui Mardoheu. Deci a reușit să îi imprime caracterul evreiesc. Amintiți-vă că Dumnezeu a vorbit despre Avram, primul evreu, că el va porunci casei lui ca să țină aceste rânduiele. Ceea ce s-a dovedit și este în valoare și astăzi. Evreii țin tare mult la identitatea lor, la poporul acesta de care Dumnezeu s-a ocupat în mod special. Este important să ții la ceva ce are valoare, pentru că altfel mai întâlnim oamenii care țin într-un mod naționalist la neamul lor. Sunt marcați unii de tendințe extremiste, fie referitor la națiunea din care provin, fie referitor la vreun partid sau la vreo altă idee, fie ea filozofică sau cu caracter social. Nu asta scoatem în evidență doar faptul că au ținut la ceva, ci că au ținut la ceva bun. Pentru că nu-i de valoare doar să te lauzi cu ceva, ci ceea cu ce te lauzi să fie cu adevărat de valoare. Iată ce spunea Apostolul Pavel, care vă rog să observați diferența aici. El a fost plin de râvnă pentru datinile strămoșești, care luaseră locul legii lui Dumnezeu.
Citim din a doua Timotei, capitolul 1, că după ce l-a cunoscut pe Domnul, a rămas foarte atașat de ceea ce crezuse, dar acum credea în ceva bun. Știți că și în țara asta există ideea, eu nu-mi schimb credință. Adică există în oameni ideea asta de a păstra ceva. Doar dacă nu ai o valoare, atunci chiar e indicat să renunți la ea. Spune Scriptura 2 Timotei, capitolul 1, de la versetul 8. El îi scrie lui Timotei să nu-ți fie rușine, dar de mărturisirea Domnului nostru, nici de mine întemnițatul. Și suferă împreună cu Evanghelia prin puterea lui Dumnezeu. El ne-a mântuit și ne-a dat o chemare sfântă, deci avem la ce să ținem. Nu pentru faptele noastre, ci după hotărârea Lui, după harul pe care ne-a fost dat în Hristos Iisus înainte de veșnicii. Versetul 11. Propovăditorul și apostolului am fost spus eu și învățător al neamurilor. Și din pricina aceasta sufăr aceste lucruri, dar nu mi-e rușine, căci știu în cine am crezut. Și sunt încredințat că El are putere să păzească ce am încredințat până în ziua aceea. Și îl îndeamnă și pe ucenicul lui, dreptarul învățăturilor sănătoase pe care le-ai auzit de la mine, ține-l cu credința și dragostea care este în Hristos Iisus. Și apoi amintește despre sprijinul lui Dumnezeu în a putea rămâne credincios. Lucrul acela bun care ți s-a încredințat, păzește-l prin Duhul Sfânt care locuiește în noi. Să ne amintim și de evreii din Babilon, deportați și ei ca înaintașii lui Mardoheu. În Daniel capitolul 1 este scris în versetul 8 că Daniel s-a hotărât să nu se spurce și să respecte cerințele legii. Deci, iată că a fi evreu, când evreu însemna ceva și a rămâne, era o mare valoare. Însă în cazul lui Mardoheu, a fi și a rămâne se dovedește prin cele ce citim în capitolul 3 din Cartea Estera, atunci când principiile sale au fost puse la încercare, când el a trebuit să reziste în fața închinării false. Estera capitolul 3, citim de la versetul 2. Toți slujitorii împăratului care stăteau la poarta împăratului plecau genunchiul și se închinau înainte lui Haman, căci așa era porunca împăratului cu privire la el, dar Mardoheu nu-și pleca genunchiul și nu se închina. Și slujitorii împăratului care stăteau la poarta împăratului au zis lui Mardoheu, pentru ce calci porunca împăratului? Fiindcă ei spuneau în fiecare zi lucrul acesta și el nu-i asculta, i-au spus lui Haman ca să vadă dacă Mardoheu are să se țină de hotărârea lui, căci el spusese căci este iudeu. Iată că el a explicat de ce nu se închină, datorită apartenenții sale iudaici, pe motive religioase. Nu există niciun motiv să ții în mod tradițional, într-un mod habotnic la o idee. Dar în ce privește credința, asta nu se compară cu celelalte domenii ale vieții. Dacă putem să ne deplasăm cu mijloace moderne, trebuie să umblăm tot cu căruța. Sunt și o ramură de credincioși, știți, amiși în Statele Unite care nu folosesc curentul electric sau alte mijloace moderne. Dar cu siguranță asta nu-i păcat să mergem cu mașina. Dar în ce privește credința, principiile sfinte, aici nu putem să aplicăm amendamente care să transforme în mod fundamental cele scrise. De exemplu, la capitolul închinare nu se poate modifica nimic niciodată. De aceea și cei trei din Valea Dura, citesc din Daniel capitolul 3, nu au putut să recurgă la nicio metodă în a se eschiva, în a compatibiliza în vreun fel cerințe legii lui Dumnezeu și cu legile evident contrare care au apărut. Citesc din Daniel 3, de la versetul 14, Nebucadnețarul a luat cuvântul și a zis, în adinsoare, deci în mod conștient, voit, nu vă închinați chipului de aur pe care l-am înălțat. Și
pentru ei mai dă o comandă. S-a angajat să o facă, dar ei răspund că nu-i mai nevoie. Versetul 17. Iată Dumnezeul nostru căruia slujim, poate să ne scape din cuptorul aprins și ne va scoate din mâna ta, împărate. Și chiar dacă nu ne va scoate, să știi, împărate, că nu vom sluji Dumnezeilor tăi și nici nu ne vom închina chipului de aur pe care l-ai înălțat. De ce? Mare lucru era să se plece și ei. Așa cum spuneam și duminică, atunci când am vorbit despre închinare, aici nu ne putem permite nici în aspecte legate de un anumit semn, de o poziție sau de vreo ofrandă, de vreun gest pe care alții îl acceptă, îl fac drept dovadă a închinării lor. Să ne ajute Domnul să rămânem credincioși. Ascultarea de Dumnezeu este supremă, chiar și atunci când nu înțelegem sensul. De aceea și copiilor le se cere să asculte de părinți, deși ei nu înțeleg la vremea aceea. Dar ascultarea e însoțită de făgăduință. Toate cerințele lui Dumnezeu pentru noi sunt însoțite de făgăduință. Se spune că un stăpân a vrut să angajeze din doi candidați pe unul dintre ei într-o slujbă cu responsabilitate. Și i-a pus să golească două fântâni cu două coșuri de nuiele. Și unul, când a primit poruncă de la împăratul, a executat, fără să vadă prea mult sensul acestei operații. I-a trebuit multă vreme, mai mult a stropit în jur decât să o golească cum s-ar face cu un vas, cu un recipient normal. Celălalt a zis, asta nu are logică. Primul însă a reușit să termine treaba spre seară și spre răsplătirea sau plata pentru ziua aceea, pe fundul fântânii a găsit o monedă pe care o lăsase împăratul. Dar asta a fost doar prima recompensă. El a fost angajat. Și împăratul a explicat că el voia un slujitor care să fie gata să asculte și atunci când nu înțelege. Pentru că împăratul nu se putea aștepta ca toți supușii să priceapă întru totul și să le fie dezvăluite planurile pe care le avea împăratul. El avea nevoie de oameni care îl ascultă. Cu atât mai mult Dumnezeu are nevoie de ascultarea noastră, chiar dacă noi nu înțelegem în mod suficient tot ce se întâmplă în lumea spirituală. Vă rog să vă gândiți cât a înțeles Iov din ceea ce se întâmpla. N-a înțeles nici la sfârșitul perioadei de încercare. Și-a dat seama că Dumnezeu e mai mare și lui revine sarcina să se pocăiască. Și pe tot parcursul acelei încercări, zice el la un moment dat, capitolul 6 al cărții sale, îmi va rămâne măcar această mângâiere, n-am călcat poruncile celui sfânt. Ce gând înălțător să rămâi credincios în orice condiție. Amin. De aici aș desprinde două lecții din cazul Mardoheu. Oarecum le-am anticipat, le reformulăm pentru înțelege, pentru fundamentare. Mardoheu și orice credincios trebuie să-și respecte convingerile în libertate sau persecuție. Noi suntem responsabili înaintea lui Dumnezeu de ceea ce ne-a cerut, indiferent de condițiile în care trăim. Să nu fim oportuniști. Pe vreme bună suntem evrei și când plouă ne adăpostim sub diverse umbrele. Spune Scriptura în cartea Estera că în vremea în care a ajuns Mardoheu la conducere, știți că avea poziția a doua după împărat, Estera 8, versetul 17, mulți au trecut de partea lui. Cu ocazia celui de-al doilea decret regal, în fiecare ținut și în fiecare cetate, pretutind din unde ajungea porunca împăratului și hotărârea lui, a fost între iudei bucurie și veselie, ospețe și zile de sărbătoare. Acum era vreme bună în tabăra evreilor. Și mulți oameni dintre popoarele țării s-au făcut iudei, căci i-a apucase frica de iudei. Dar mă întreb eu, oare câtă vreme au rămas iudei? Că Mardoheu n-a mai rămas decât poate în timpul lui Ahasverus sau după aceea.
au rămas ei evrei și mai târziu, cum ar fi în vremea lui Antioh Epifanus, când păstrarea vreunei copii a legii sau închinarea în fața lui Iahve însemna condamnarea la moarte, Mardoheu însă a rămas evreu. Spune Scriptura în cartea Estera, capitolul 4, oamenii aceștia voiau să vadă dacă Mardoheu are să se țină de hotărârea lui. Credeți că numai oamenii observau asta? Nu și Dumnezeu din cer? Nu și Satana? Să vadă, are să se țină? Hai să fim sinceri. Când toate ne merg bine, putem să spunem slăvit să fie Domnul. Dar dacă lucrurile nu mai sunt așa cum ne-am plănuit, mai putem să spunem la fel? Vom rămâne credincioși? Scrie aici în capitolul 8 despre evrei și asta ar trebui să fie valabil pentru adunările noastre. În toate ținuturile împărăției tale este risipit un popor deosebit între popoare. Remarca permanentă ce trebuie să ne caracterizeze. Are legi deosebite de tuturor popoarelor și nu ține legile împăratului. Le ține, dar când e vorba de închinare, ține la legile lui deosebite, slujind Domnului. Amin? Amintiți-vă, spune Scriptura în Daniel, capitolul 6, ca să fim expliciți, că Daniel n-a putut fi învinuit de nicio nelegiuire, de vreo ilegalitate, nedreptate, doar atunci când s-a pus problema religiei. Daniel 6 cu 4 și 5. Atunci căpetenii și dregătorii au căutat să afle ceva asupra lui Daniel ca să-l părască, în ce priveau treburile împărăției, dar n-au putut să găsească nimic, niciun lucru vrednic de mustrare pentru că era credincios și nu se găsea nicio greșeală în el și niciun lucru rău. Era și un om înțelept, capabil. Atunci oamenii aceia au zis, nu vom găsi niciun cuvânt de plângere împotriva acestui Daniel, afară numai dacă am găsit vreunul în legea Dumnezeului lui. Oamenii aceștia gândeau, și acesta e adevărul, atunci nu se poate găsi vreo vinovăție când se pune problema de a încălca legea lui Dumnezeu, ceea ce nici Mardoheu, nici aceștia n-au făcut-o. Să ne ajute Domnul și nouă. Observăm apoi că atunci când Mardoheu a ajuns la putere, un termen obișnuit, citim din cartea Estera, capitolul 10, aceasta este o a doua lecție din cazul lui, o cerință și pentru noi. Versetul 3, el era cu vază între iudei și iubit de mulțimea fraților săi. Acesta e efectul, observați cauza. Căci a căutat binele poporului său și a vorbit pentru fericirea întregului său neam. A fi și a rămâne evreu nu înseamnă să te lupți doar pentru tine. M-am întâlnit, de exemplu, în vremea noastră, oameni care spun, în biserici totu-i praf, nu mai este nimic bun. Dacă vrea cineva să fie pocăit, trebuie să se separe. Sunt situații când e nevoie de reformă și de ieșire din biserică. Da, dar a ieși doar să te scapi pe tine, fără să te doară de poporul lui Dumnezeu, înseamnă să nu fie evreu pe de-a întregul. Mardoheu s-a luptat pentru fericirea întregului său neam și i-a amintit acest principiu Esterei, scrie în capitolul 4, tu-ți închipui că numai tu scapi și de noi nu te doare? Ei ca evrei s-au gândit și la ceilalți evrei, ceea ce înseamnă că și noi suntem datori pentru casa, pentru neamul nostru, pentru adunarea în care trăim și chiar pentru cei din generația noastră, amin?
Asta este voia lui Dumnezeu. O responsabilitate individuală, dar și o responsabilitate colectivă. Undeva în diaspora românească, unde, știți, credincioșii au constituit biserici cum au putut, care au fost în acea zonă. Și povestea o soră că se gândea, Doamne, dar uite aici este o biserică slabă, ce fac mai, mă duc așa? Să mă separ, să mă ocup numai de copiii mei, să ne rugăm acasă. Și într-o noapte a visat că era pe tren împreună cu mai mulți frați și surori, dintre care o parte din ei erau cam firești, vorbeau mai ușuratic. Și ea și-a zis, în următoarea stație mă dau jos din tren, nu-mi place. S-a dat jos, a stat, aștepta să vină alt tren și nu venea. Și a venit cineva în vis și i-a spus, să uite înapoi în trenul acesta, că pe direcția unde mergi tu, prin zona asta, alt tren nu trece. Și zicea, m-am suit înapoi în tren, că totuși mergea spre împărăția lui Dumnezeu, cât vor ajunge, Domnul știe. Dumnezeu vrea să punem suflet și pentru ceilalți. Și în ideea aceasta, ca să nu înclinăm balanța mai mult decât ne permite dreptatea și adevărul, vă citesc din Iuda, capitolul 1, versetul 22. Mustrați pe cei ce se despart de voi, căutați să mântuiți pe unii smulgându-i din foc. Deci lupta pentru a fi mântuiți și alții, cei din jur. De alții, iarăși, fie vă milă cu frică. Deci nu facem orice, adică ne compromitem pe noi ca să-i salvăm pe alții. Există undeva o limită, urând până și cămașa mânjită de carne. Iar următorile două versete vorbesc despre faptul că Dumnezeu ne poate păzi și păstra pentru împărăția sa, slăvit să-i fie numele. Așadar, încheiind cele spuse despre Mardoheu, putem spune că un beniamit credincios. Amintiți-vă de alți doi beniamiți, Saul, care n-a ținut la cuvântul lui Dumnezeu și s-a pierdut, împărat fiind. Avem însă un nou testament, un alt Saul, cel care a devenit Pavel, care a rămas credincios. Vorbindu-se despre Saul din Vechiul Testament, citesc din 1 Samuel, capitolul 13, greșeala lui a fost tocmai în ceea ce n-a greșit cel ce era din aceeași seminție cu el, Mardoheu. 1 Samuel 13, versetul 6. Saul n-a greșit în condiții optime, ci în condiții de criză. Bărbații lui Israel s-au văzut la strâmtoare, căci erau strânși de aproape și s-au ascuns în peșteri, în stufișuri, în stânci, în turnuri și în gropile pentru apă. Unii evrei au trecut Iordanul ca să se ducă în țara lui Gad și Galad. Saul era tot la Gilgal și tot poporul de lângă el tremura. A așteptat 7 zile după timpul hotărât de Samuel, dar Samuel nu venea la Gilgal și poporul se împrăștea de lângă Saul. Atunci Saul a zis, aduceți-mi arderea de tot și jertfele de mulțumire. Și a jertfit arderea de tot. Pe când sfârșea de adus arderea de tot, a venit Samuel și Saul a ieșit înainte ca să-i ureze de bine. Samuel a zis, ce ai făcut? Saul a răspuns, când am văzut că tot poporul se împrăștie de lângă mine, că nu vii la timpul hotărât, că filistenii se strâng la micmaș, mi-am zis, filistenii se vor pogorî împotriva mea la Gilgal și eu nu m-am rugat Domnului. Vedeți cum s-au țesut toate ca să dea curs slăbiciunii. Și credeți în cazul nostru nu-i tot așa? Toate concură să o slăbim cu credință. Să spunem, nu se mai poate. În condițiile astea, cred că Dumnezeu înțelege. Dar uite că Saul a primit o notă slabă și greșeala aceasta a fost urmată de alta și în final a urmat lepădarea lui. Doamne, ajută-ne să rămânem credincioși. Eu am spus de mai multe ori în seara asta, Doamne, ajută-ne. Dar să știți că Dumnezeu ne ajută. Problema se pune să fim noi și să rămânem în mâna Lui. Domnul nu ne lasă.
Trecem la Estera și supunem în mod deosebit atenției surorilor partea ei de slujire și felul în care a rămas statornică. Citim din cartea sa, capitolul 2, versetul 7, că această verișoară a lui Mardoheu, cred că era mai tânără decât el, era o copilă orfană printre străini. El creștea pe Hadas, adică Estera, fata unchiului său, care n-avea nici tată, nici mamă. Fata era frumoasă la statură și plăcută la vedere. După moartea tatălui și a mamei sale, Mardoheu o luase de suflet. În general se spune, în plan psihologic, că sunt anumite traume, urmări în astfel de condiții pentru copii orfani sau pentru cei din familii monoparentale sau care cresc în condiții vitrege, într-un cuvânt. Nu știu în ce fel l-au împrentat-o, nu se vede ceva să fie afectat credința ei. Ea a urmat poruncile lui Mardoheu în copilărie, ținând la această identitate, deși, așa cum spuneam, din motive strategice nu și-a descoperit decât mai târziu neamul de origine. Recitim aici versetul 10. Nu și-a făcut cunoscut nici poporul, nici nașterea. A fost monitorizată îndeaproape de Mardoheu și apoi, cum știți, a ajuns regină. Istoria o cunoașteți, lecțiile sunt importante. În primul rând, din cazul ei, vreau să înțelegeți surorilor, dar și pentru noi e valabil. Dar mă refer aici la fete, pentru că sunt adesea în biserică unele credincioase, rugative. Hai spune că sunt demne de identitatea de logodnic a Domnului Hristos. Dar ne întrebăm oare peste ani, dacă se mută în altă parte, dacă se vor căsători, dacă vor aduce ajunge într-o poziție socială mai înaltă, vor rămâne la fel? Pentru că, în general, femeia este dat să-și urmeze soțul și vorba aceea din popor, că femeia ca și salcea, unde o pui acolo, se prinde. Da, dar din acest punct de vedere, nu trebuie să fie precum salcea. Dacă din punct de vedere uman trebuie să-și urmeze soțul, este una, dar din punct de vedere spiritual, în Scriptură și nu numai, în toată istoria umanității, întâlnim femei credincioase cu verticalitate, care nu s-au lăsat duse de sentimente și n-au cedat în fața presiunilor. Există în istoria bisericii femei martiri. Acum, nu-i martiraj, dar presiune există. Și se pune problema de a rămâne credincioși în cele mici, spunea Domnul, Luca 16, pentru ca să fim credincioși la nevoie și în cele mari, spune aici în 2:20, partea a doua a versetului, și ea urma acum poruncile lui Mardoheu cu tot atâta scumpătate ca și atunci când o creștea el. Vreau să observați accentul în întregime. Nu doar că urma poruncile, că așa s-a obișnuit și ținea la identitatea ei de evrei, că le urma cu scumpătate, așa cum a cerut Iosua poporului în ultima sa predică. Și asta e ceva extraordinar, cu scumpătate, să pui suflet. Asta a cerut Dumnezeu din toată inima. Dacă o facem în mod procentual, așa, sau după caz, Dumnezeu vede și notează. Și când va veni vremea ca Dumnezeu să ne vină în ajutor, se pare că și ajutorul lui va fi direct proporțional cu atașamentul nostru față de ceea ce credem. Vă citesc din capitolul 7 al cărții Estera. Și trec cu aceasta la cea de-a doua lecție, care oricum seamănă cu ceea ce am spus la Mardoheu, atașamentul ei față de cauza evreilor, versetele 3 și 4,
în vremea când purta coroană, împărăteasa Ester a răspuns, dacă am căpătat trecere înaintea ta în parate și dacă găsești cu cale, dă-mi viață. Iată cererea mea și scape pe poporul meu, iată dorința mea. O cerere pentru ea, dă-mi viață și o dorință, poporul meu. Versetul următor. Căci eu și poporul meu suntem vânduți ca să fim nimiciți, junghiați și prăpădiți. Este o pierdere ce n-ar putea fi înlocuită. Și scrie apoi în capitolul 8, versetul 1, împărăteasa a arătat aici legătura ei de rudenie cu Mardoheu. Există ceva feminin în a ținea la copii în mod deosebit, la neam. Ei, acest aspect trebuie pus în valoare, în planul credinței. Spunea Domnul Iisus, iată mama mea și frații mei, și se referea la cei ce erau adunați împreună cu El. Stimate surori, fiți luptătoare pentru cauza poporului Dumnezeu. Cum zicea poetul, fii credincios chiar dacă ești portarul sau pot ești în ceva și mai greu. La cei smeriți li se acordă harul, voi, frații mei, fiți frați cu Mardoheu. Și parcă încă ceva se mai cere, adăuga poetul, și pentru voi, surori, ce mă ascultați, în lupta voastră, fiți și voi Estere. Se poate? Cu ajutorul lui Dumnezeu. Dar nu lipsește niciodată în nevoi. Problema se pune să investești și să faci tot ceea ce ține de tine, cu rugăciune, cu post, ca și Estera. Nu insist asupra acestor aspecte, ele sunt rezervate pentru alte lecții. Accentuăm doar ideea că ea a fost foarte atașată de cauza evreilor. A fost gata să moară pentru aceasta. Pentru ca evreii să-și poată păstra identitatea religioasă și să scape cu viață. Spune Scriptura în capitolul 4 aici, versetul 16, sunt cuvintele Esterei. Du-te, strânge pe toți iudeii care se află în Susa și postiți pentru mine fără să mâncați, nici să beți 3 zile, nici noaptea, nici ziua. Și eu voi posti odată cu slujnicile mele și apoi voi intra la împărat, în ciuda legii. Și dacă va fi să pierd, voi pieri. Pentru cauza poporului Dumnezeu. Avem astfel de surori în adunare? Care să spună, eu nu voi muri, sau adunarea din Betel nu va pieri decât odată cu mine. Câtă vreme trăiesc, sau pentru neam, pentru credincioșii din vremea aceasta, e foarte important. Până la bătrânețe, ca Ana, care nu se departa de templu, și deși poporul Dumnezeu era afectat în vremea aceea, ea a fost un stâlp în Ierusalim. Așa s-a întâmplat undeva într-o adunare, era o soră foarte rugativă, ea îi ruga pe toți la rând, se ruga pentru ei. Și a fost un cuvânt de descoperire că Domnul va lua unul din stâlpii bisericii. Și cum toți se gândeau care din slujitori va muri. În scurtă vreme ea și-a încetat activitatea. Au mai fost și alte descoperiri și apoi au înțeles că sora aceea făcuse mult pentru poporul acela. Iată ce citim și din capitolul 8, ca să evidențiem atașamentul ei, credincioșia ei pentru evrei. Citesc de la versetul 3. Apoi Estera a vorbit din nou înaintea împăratului, după ce le-am citit din capitolul 7. S-a aruncat la picioarele lui, a plâns, l-a rugat să oprească urmările răutății lui Haman Agagitul și izbânda planului împotriva iudeilor. Împăratul a întins toiagul împărătesc de aur Esterei, care s-a ridicat și a stat în picioare înaintea împăratului și a zis atunci, dacă împăratul găsește o cale și dacă împăratul trece înaintea lui, dacă lucrul pare potrivit împăratului și dacă eu sunt plăcut înaintea lui, să se scrie ca să se întoarcă scrisorile făcute de Haman, fiul lui Hamedata Agagitul, și scrise de el cu gând să piardă pe iudeii care sunt în toate ținuturile împăratului.
Căci cum aș putea eu să văd nenorocirea care ar atinge pe poporul meu? Și cum aș putea să văd nimicirea neamului meu? Deci nu a putut să accepte. Și a fost gata, dacă ar fi cazul, chiar să moară. Dumnezeu a lucrat și împăratul și-a deschis toată inima și a fost în favoarea lor. E foarte important așadar, dragii mei, să rămânem credincioși, să ne luptăm ca și alții să rămână credincioși. Am citit undeva despre doi prieteni. Unul dintre ei a comis o faptă în urma căreia a fost condamnat la moarte. Vă rog să rețineți, nu era ceva infracțiune împotriva societății, era o chestiune legată tocmai de ceea ce noi discutăm, ținea la neamul lui. Și la conducere era un alt om care a fructificat în sens negativ acea ocazie. Prietenul lui a intervenit la acel conducător și i-a spus: lăsați, vă rog, pe cel condamnat să meargă acasă să-și vadă familia și eu rămân în arest în locul lui până se întoarce. Și acesta i-a spus: vezi că dacă nu se întoarce, tu vei muri. Și acesta i-a spus: da. S-a întâmplat că termenul la care trebuia să revină a expirat și comandantul i-a spus: mori. Și l-a spus: da, pentru un prieten o fac. Dar execuția s-a amânat și între timp a sosit cel în cauză. De fapt, ce se întâmplase? Vaporul care urma să vină pe fluviul acela, din cât știu eu, cazul s-a petrecut în Statele Unite, a suferit un naufragiu și l-a întârziat și a ajuns de-abia atunci. Și când a văzut împăratul un așa atașament, pentru primul să moară în locul lui, pentru al doilea să nu moară prietenul lui și să se silească cu toate puterile să ajungă, l-a grațiat. Comandantul acela, nu neapărat împărat, ce a fost. E foarte important să ne dăm viața pentru Domnul și pentru frați. Nu, acestea sunt cele două porunci fundamentale ale Scripturii. Bineînțeles. Vă mai amintesc în privința aceasta cazul recabiților, care dovedește din plin atașamentul pentru o cauză. Dumnezeu i-a dat drept exemplu Ieremia 35, știți că profetul i-a servit ca să bea vin, ei au spus că nu o fac, au un angajament pe neam, a adăugat și alte restricții la care ei se supuneau din liberă accepțiune și vă citesc doar cuvântul lui Dumnezeu. Versetul 13. Așa vorbește Domnul oștirilor Dumnezeului Israel. Du-te și spune oamenilor lui Iuda și locuitorilor Ierusalimului: nu voi luați învățătură și să ascultați de cuvintele mele? Zice Domnul. Cuvintele lui Nadab, fiul Recab, care a poruncit fiilor săi să nu bea vin, sunt păzite. Căci ei nu beau vin până în ziua de azi și ascultă astfel de porunca tatălui lor. Eu v-am vorbit și de vreme și târziu și nu m-ați ascultat. Și enumeră în continuare, v-am trimis proroci și n-ați ținut cont și suferea Dumnezeu. Și în cartea lui Ieremia, dacă toți sunt aici, scrie, de exemplu, în capitolul 16, versetul 11, despre abandonarea crezurilor sfinte. Atunci se le răspuns: părinții voștri m-au părăsit, s-au dus după alți Dumnezei. Versetul 13 sau 12. Și voi ați făcut și mai rău decât părinții voștri, căci iată că fiecare umblă după pornirile inimii lui rele și nu mă ascultați, zicea Domnul. Dumnezeu s-a mâhnit când Saul nu l-a ascultat. Aici a văzut că tot poporul e pornit, fiecare după dorințele lui. Dumnezeu vrea oameni credincioși. Amin? Mardoheu și Estera sunt exemple de urmat în această privință. Încheiem. Punctul 4.
punctând două idei drept concluzie, Mardoheu și Estera împreună, pentru că unitatea mărește valoarea, au fost o fortăreață de necucerit a lui Dumnezeu în mijlocul Imperiului Medo-Persan. Diavolul ar fi vrut să anihileze poporul evreu sau să-l asimileze, dar cei doi au stat în calea acestui val. Haman spunea în Estera 3:8, am citit, un neam care ține, un popor cu legi deosebite, nu-i în folosul împăratului să lase în pace. De fapt, era un alt împărat în prim plan, era diavol, un popor deosebit, și cei doi s-au luptat ca evrei să rămână un popor deosebit. Ne vom lupta și noi? Oricum, o înclinație dăm fiecare dintre noi, fiecare după responsabilitatea și după puterea lui. Va auzi mesajul, cum este scris către biserici în Apocalipsa, ține, păstrează, sau mai târziu mustrarea, întoarce-te, adică n-ai păstrat, n-ai rămas credincios învățăturilor. E foarte important să fie un nucleu de oameni, dacă e unul, e ceva, dacă sunt doi, e mai mult. Și cu cât sunt mai mulți, cu atât e mai bine. Să rămână statornici în adevăr. A fost cândva aici o vedenie prin fratele Costică de la Izvin, că era o frământare la ușă. Unii voiau să o țină la dimensiunea rânduită, ba chiar trebuia puțin mai îngustată, așa a fost în vedenie, și alții se luptau din afară să o deschidă mai mult. Și Domnul a văzut acea luptă, la un moment dat părea inegală. Și din cât mi-amintesc eu din vedenie, la cei care vreau să o lărgească, Domnul a dat la unul peste mâini și la altul peste picioare. Că și acestor doi Domnul le-a venit în ajutor, dar nu le-a venit în ajutor fără ca ei să postească, să se lupte, ca să fie și să rămână evrei. În al doilea rând, accentuam în cazul lui Mardoheu și respectiva Esterei că pe lângă păstrarea crezului lor, ceea ce este baza, aceștia s-au luptat pentru tot neamul evreilor. Noi nici nu ne dăm seama în timp, pentru generații, pentru întreg imperiu, cât au valorat cei doi. Să știți că noi avem influență asupra bisericii locale, asupra rudenilor, asupra altora care aud de noi acum într-un sistem globalizat. Se va ști ce fac credincioșii de acolo. Vorbea cândva Domnul odată la un slujitor, fii atent ce direcție dai, că trăiești în vremea în care se dau diferite sensuri, diferite orientări. Dacă vine cineva după noi, unde îl ducem? Alții se rătăcesc ei și rătăcesc pe alții. Vom putea să spunem oamenilor, veniți după noi ca să puteți să fiți și să rămâneți credincioși? Vă citesc din Estera capitolul 9 ca să vedeți că prin sărbătoarea Purim, cei doi tocmai asta au urmărit, ca să păstreze identitatea evreilor. Estera 9, citesc de la versetul 27. Iudeii au luat pentru ei, pentru sămânța lor și pentru tot ce se vor lipi de ei, hotărârea și îndatorirea neschimbăcioasă, ca să prăsnuiască în fiecare aceste două zile în felul rânduit și la vremea hotărâtă. Și spune Scriptura aici, în versetul 29, împărăteasa Estera, fata lui Abihail și iudeul Mardoheu, au scris stăruitor a doua oară, ceea ce însemna o întărire definitivă, pentru ca să întărească scrisoarea privitoare la Purim. Au trimis scrisori tuturor iudeilor. Ele cuprindeau cuvinte de pace și de credincioșie. Două valori spirituale, pace și credincioșie. Sau pace și sfințire, cum este scris în Noul Testament, Evrei capitolul 12. Cine ține la poporul lui Dumnezeu se va lupta pentru pacea poporului,
Spune Scriptura în Psalmul 122, din pricina fraților și prietenilor mei doresc pacea în sânul tău. Însă nu pace fără credincioșie, fără sfințire, fără a păstra valorile sfinte. Și adaug un ultim set de versete biblice, toate din 2 Timotei. Se pare că e ultima scrisoare a apostolului, cel puțin către Timotei. Așa este. Dacă veți observa în această epistolă, cade accentul pe dorința apostolului ca urmașii lui să rămână fideli a ceea ce primiseră în statornicie. 2 Timotei 2:1, tu dar copilul meu întărește în harul care este în Hristos Iisus și ce ai auzit de la mine în fața multor martori încredințează la oameni din credere care să fie în stare să învețe și pe alții. Capitolul 3, versetul 10, tu ai văzut, zice, tu ai urmărit de aproape învățătura mea, purtarea mea, hotărârea mea, credința mea, îndelunga mea răbdare, dragostea mea, răbdarea mea, prigonirile și suferințele care au venit peste mine. Deci mai întâi să fii tu evreu și apoi să faci ceva pentru alții, în cuvântul tău, în scrisorile tale, în sfaturile ce le dai. Versetul 14, tu să rămâi în lucrurile pe care le-ai învățat și de care ești deplin încredințat că știi de la cine le-ai învățat. Era vorba de familia sa, de mentorul său spiritual Pavel. Și apoi din 4:1 îi zice, te rog fierbinte înaintea lui Dumnezeu și înaintea lui Hristos Iisus care să judece vii și morți și pentru arătarea și împărăția sa. Probodește cuvântul, stăruiește asupra lui la timp și ne la timp, mustră, ceartă, îndeamnă cu toată blândețea și învățătura, își va veni vremea când oamenii se vor schimba. Va fi o aplecare înspre rău, înspre pofte, înspre plăceri. Își vor întoarce urechea de la adevăr și se vor îndrepta în direcții greșite, spre istorisiri închipuite, ca să aibă o susținere teoretică la practicile lor. Dar tu fii treaz în toate lucrurile, rabdă suferințele, fă lucrul unui evanghelist și împlinește-ți bine slujba. Și apoi se dă pe sine ca exemplu că a rămas credincios până la sfârșit, s-a încheiat lupta și l-așteaptă cununa. Cu siguranță îi vom întâlni pe toți acești iudei rămas credincioși până la sfârșit, dacă vom rămâne și noi. Și mai spunem o dată, Doamne ajută-ne! Dar știți la ce se referă conform celor spus în această seară? Doamne ajută-ne! Doamne ajută-ne să rămânem statornici! Și apoi cu siguranță Domnul ne va păstra, căci El este credincios, slăvit să-i fie numele. Amin!